Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft de pe mapa lumea mea. Am rămas tot aici și în acest episod o să strângem la fel cât mai mult de porcării de astea. Și dacă eram doi, mi-ar da totul repede. Repede. Faza e că nici nu e așa de mult încât să spui că, bă, ți-a o oră să strângi ceva de astea. Avem 4 de stele, 5 de blocuri. Hai sărim. Sărim? N-am chef să moară așa de curând. Parcur aici. Între foc. Tot te n-ai pe foc. N-ai voie, mă, să trec pe foc. Ok, ce dacă? Sincer, da, asta e ce mai bine. Ok, nu o să mă duc la alea unde nu o să ajung la, de exemplu, la asta de acasă. Fac așa de 2 ori, am ajuns. Mai trebuie două și mă duc și eu înapoi, de acolo, acasă. Să ne întindem și noi după alea. Fac cum ajung. Da. Ține-le frumos, am făcut noi. Două, să luăm încă 4. Nu. Și am rămas cu 6. Eu mai trebuie iar 2. Și nu mai mânc acolo. Bă, serios, dar nu aici am mai fost. Dar nicăieri nu găsești. O, da. Ia să ne ajungem. Găsești și asta, putea să găsești. Cine știe de peste lavă? E bine că n-am mai făcut. Până aproape. Fă da nimic. Am 2 stacuri. Și
sfârșit. Ia să le iau și pe asta. Mai avem una. Asta e acum. Avem ce face. Să ne ducem sus și noi. Și mergem acasă. Frumos se vede. Mamă, bă, fac. Așa. N-am decât 30 ceva, dar oricum s-ar putea ca în următoarele episoade, am spus că în acest episod s-ar putea să filmez cu un prieten. Ei bine, am filmat unul după altul și nu mai... În următorul, că deja nu mai filmez, e târziu și n-am nici chef. Unde am pus eu? Da, avem 43 puțin acum. Vedem când facem și noi din asta în afară de becuri, dar am puțite. Nimic. Doamne, hai facem, dar n-avem ce cu astea. Nu știu. Să pornim și noi cu fete. Aici. Design cu fan. E fomică. Bă, cât de riscat de portele ăla. Unde era cabă? Ce nu știu de puțin? Că aveam nu știu câte stacuri. Aveam nu știu câte stacuri. Spărut toate stacuri aici. Oricum, porcărie. Așa. Trebuie să mai vedem să repelăm. Asta să mai repelăm. Nu avem cărbune. Să-l aici. Nu avem nevoie. Avem. Ce comisii? A, da, l-am. În ce transform ăsta? A. Așa. Dacă nu-l punem pe tot, punem 11, 12, 13, pe 13. Luăm. Cam atât din acest episod. Nu uitați să dați like dacă v-a plăcut. Și cam atât.